Hei, salutare și bine te-am regăsit la o nouă emisie Meditații pentru părinți. Alături de mine este Raluca Bem-Neamu. Mamă, ce nume! Tare, combinație de nume. Da, așa te striga? Bem-Neamu. Bem-Neamu în picioare. Bem este numele de domnișoară și Neamu este numele de căsătorie. Deci, ce tare, foarte tare. Raluca este președinte la asociația Da De Ce și a venit să ne povestească despre un proiect extrem de interesant, cel puțin așa l-am considerat noi și sper să vă fie și vouă pe plac, care s-a numit De ce nu îmi iubesc țara. Evident că nu era în paranteză și mai multe o să lăsăm pe Raluca să ne povestească despre concept, despre ceea ce s-a întâmplat și despre urmările proiectului. Mă bucur mult să fiu din nou la Itsy-Bitsy după ceva timp. Uite că s-a schimbat prezentatorul, formatul. Exact. Suntem mai energici, mai vii și mai rapizi în cele 5 minute. Așa e, în 5 minute trebuie să zic totul. Vei vedea și vei fi foarte surprinsă că vei avea timp. Te rog. Așadar, proiectul nostru, care este finanțat de Administrația Fondului Cultural Național, cu care suntem prieteni pentru că ne oferă niște bănuți astfel încât toate programele noastre să fie gratuite pentru copii. Și cât de important este pentru părinte, tu poate știi că ești direct implicată, dar pentru cei care ne ascultă, aș vrea să mizez pe treaba asta, pentru că aud în jurul meu tot felul de discuții de la părinți care fac eforturi și spun nu pot să-l duc acolo, nu pot să fac aia, nu pot să drăg aia, dar sunt foarte multe lucruri gratuite dacă stai să cauți. Exact. Ei bine, proiectul ăsta își propune o întâlnire între copii, artiști și muzee de artă. El se desfășoară în 3 orașe, în București, în Cluj și în Constanța, pentru că acolo avem prieteni în muzeele de artă și sunt niște muzee foarte deschise. Asta urma să te întreb care au fost criteriile de alegere ale orașelor, da? Acesta a fost criteriul, practic niște muzee mai prietenoase pentru public. În fiecare dintre orașe am identificat artiști plastici, dansatori și actori care au fost foarte bucuroși să se întâlnească cu copiii în cadrul muzeelor și să vorbească despre patriotism. Dar nu vor fi niște lecții plicticoase, cum suntem obișnuiți din anumite medii mai formale, ci sunt niște discuții și niște jocuri și niște ateliere în care, de fapt, copiii descoperă ce simt ei față de țară. Dacă sunt patrioți, ce iubesc la țară, ce nu iubesc la țară, ce înseamnă pentru ei România. Patriotismul. Exact, ce înseamnă patriotismul, ce înseamnă România. O abordare din aceasta foarte ludică, dar și profundă în același timp. Și relaxată, bănuiesc. Și relaxată, evident, în care, de fapt, scopul nostru este ca ei să nu atingă deloc clișeele la care sunt expuși. Și din familie și din media, țara și patriotismul apar așa, ca ceva foarte exterior și foarte formal, dar, de fapt, miza proiectului este ca ei să stea, să se întrebe și să afle, jucându-se, ce simt ei față de România. Am făcut câteva parteneriate cu școlile în toate orașele, dar în București, în mod excepțional, vom organiza în luna mai și niște ateliere pentru familii care se vor desfășura sâmbătă și duminică pe aceeași temă. Să mă invit și pe mine, sunt foarte curioasă să văd cum se desfășoară acolo lucrurile. Cu siguranță, lumea este foarte relaxată și ne place să deschidem muzeele către un public relaxat, să propunem activități relaxate, astfel încât această instituție, care de fapt e foarte valoroasă din punctul nostru de vedere, să devină foarte prietenoasă pentru public, pentru că oferă foarte multe experiențe interesante. Așa este. A fost anumite criterii de alegere în selecția voastră, adică nu știu, pe categorii de vârstă la copii? Sau? Da, copiii care vin la acest proiect sunt din clasa a 3-a până în clasa a 6-a. Am vrut să prindem 2 clase din ciclul primar și 2 din gimnazial, tocmai pentru că profilul este cumva diferit. Pe de altă parte, am vrut să fie niște copii mai măricei ca să poată să verbalizeze și aceste sentimente să fie cumva în formare, ca să avem timp să vedem ce se întâmplă, de unde pornesc, unde ajung și astfel încât experiențele artistice cu acești oameni speciali să fie foarte utile pentru copii. Am înțeles. În celelalte orașe se înțeleg că s-a încheiat proiectul? În Cluj proiectul s-a încheiat. Ce n-am spus până acum este că toate aceste materiale realizate pe parcursul atelierelor fac parte dintr-o expoziție finală, care este deschisă în muzeele de care am spus minim 2 săptămâni, maxim 2 luni. Și unde pot vedea cei care ne ascultă în acest moment acest proiect? Există undeva, există urcate poze, nu știu, poate video pe un site? Pe 2 aprilie este vernisajul expoziției în Constanța, iar în București vernisajul expoziției va fi cândva la sfârșitul lunii mai. Nu, asta am înțeles că în București este în luna mai. Mă refer acum, pentru că în Cluj s-a încheiat acest proiect și pentru cei care sunt curioși să vadă cum s-a desfășurat, ce s-a întâmplat acolo și așa mai departe, există anumite poze pe un Facebook sau ceva? Sigur că da, avem pagine și pe Facebook, avem și site-ul asociația-dadece.ro, care probabil că urmează și este în curs de updatare, să zic așa, cu informații. Exact. Multe poze, mulți copii, ca să zic așa. Exact. Cum ai simțit tu în urma acestui proiect? Adică ce ți-a transmis copiii la final, așa? Copiii au transmis, așa cum ne așteptam, o privire foarte proaspătă asupra acestui sentiment și asupra lor înșile. De exemplu, au fost puși să joace un joc de genul țară, țară, vrem orice, numai ostași nu.
Și în momentul în care pui așa problema, ei au un declic și spun, wow, deci este alt film, este altă abordare și trebuie să stau puțin și să mă gândesc și să răspund ce-mi doresc. Exact, ce-mi doresc cu adevărat, nu ce am văzut la televizor. Și atunci copiii sunt într-un fel în două extreme, unii care iubesc necondiționat țara, dar care nu se întreabă nimic. Știu că trăiesc în țara cea mai frumoasă, cu peisajul cel mai frumos, deci merg pe această linie că totul este ideal și minunat. Și pe de altă parte este cealaltă extremă în care critică absolut tot ce se întâmplă aici. Și de fapt proiectul nostru exact asta vrea, cumva să apropie cele două extreme și să-i facă să fie conștienți de faptul că există și alte țări cu peisaje frumoase, dar asta nu înseamnă că nu trebuie să ne iubim România. Pe de altă parte că există și alte țări unde este mult mai rău decât la noi, dar asta nu înseamnă că trebuie să părăsesc România. Și atunci cumva extremele astea să fie de fapt mult mai nuanțate și expunerea la astfel de jocuri în care văd mai multe peisaje din mai multe țări, în care joacă jocuri care se joacă și în alte țări. Bine, și cred că ar putea să rămână surprinși că și țara noastră este extrem de frumoasă, numai că știi cum e. Noi avem ochi pentru străinătate, pentru Europa, că e mai frumos și mai curat la ceilalți. Dar dacă am avea grijă cu toții, cu siguranță și țara noastră ar fi mult mai curată și mult mai apreciată. Raluca, îți mulțumesc foarte mult pentru că mi-ai acceptat invitația, dar vreau să te felicit pentru conceptul pe care l-ai făcut în acest proiect și că este o muncă foarte mare pentru cei care lucrează în asociații și mă bucur că ți-ai găsit sprijin financiar și nu numai, și în parteneriate ca cei din școli să-ți acorde credibilitate și să aducă copiii și de asemenea, după o asemenea experiență, să poți să ai o continuitate frumoasă cu părinți și cu copii și te rog frumos să nu uiți să mă inviți în luna mai și pe mine să vin să văd cum stau lucrurile și de-abia așa să ne integrăm. Mulțumesc foarte mult, te aștept încă o dată la Meditații pentru Părinți, iar pe voi, dragilor, nu ezitați să intrați pe site-ul Itsy Bitsy și să ne ascultați în fiecare zi de la ora 17 și de la ora 22 seara. Vă mulțumesc frumos!